Război total între Gigi Becali, 64 de ani, și primăria municipiului București. Miliardarul a cerut executarea silită a instituției conduse de Nicușor Dan, potrivit CanCan. Ro a aflat, în exclusivitate, toate detaliile litigiului. La mijloc este o sumă imensă. Avem inclusiv declarații în premieră din partea latifundiarului din Pipera, deci rostogolește milioane de euro. Gigi Becali este foarte atent când vine vorba de banii lui. Nu acceptă, sub nicio formă, să fie ars la buzunare. În urmă cu 2 ani, i-a deschis proces până și finului Florentin Pandele pentru o datorie. Acum, în vizorul patronului de la FCSB, a ajuns primăria capitalei, mă judec cu ei de 11 ani. Au să-mi dea 770.000 de euro, potrivit surselor CanCan.ro, în fața magistraților a ajuns, zilele trecute, un dosar care ca obiect încuviințare executare silită. La capitolul părți, Gigi Becali apare cu titlul de creditor, în timp ce primăria municipiului București este debitor. Pentru a lămuri situația, reporterii Siteului au luat legătura cu latifundiarul din Pipera, care a explicat, cu lux de amănunte, cum a ajuns, din nou, la cuțite cu instituția condusă de Nicușor Dan, tată, mă judec cu ei de 11 ani. Am câștigat în sfârșit, am trecut de toate instanțele posibile, dar nu vor să dea banii. La mijloc este vorba de 770.000 de euro. Așa că am cerut executarea silită, după ce am vorbit cu avocații, a declarat Gigi Becali, au făcut șoseaua. Dar au trecut pe terenul meu, cum a ajuns Gigi Becali în litigiu cu PMB. Latifundiarul detaliază, este vorba despre o expropriere. Eu am vândut un teren către o companie de telefonie mobilă, cu 700 de euro metrul pătrat, lângă Mall Promenada, au construit, au făcut șoseaua, dar au trecut pe terenul meu. Și trebuie să dea banii, normal. Asta este povestea. Și acum, repet, nu vor să plătească. Așa că am ajuns cu ei la executare. E simplu, trebuie să plătească, a mai precizat afaceristul pentru CanCan.ro.